Deci astăzi, sigur, urmarea discuțiilor care le-am avut cu oamenii din presă din Brașov și Făgăraș, care m-au tot sunat de-a lungul timpului referitor la această investiție, ar trebui să răspundem prob și respectiv să vă invităm aici la fața locului să vedem cu toții, să facem poze, să filmăm despre ceea ce se întâmplă aici, la acest obiectiv, care, iată, filmându-l ne dăm seama că chiar dacă am avut o perioadă destul de grea, trebuie să schimbăm soluțiile, v-am povestit de-a lungul timpului că efectiv proiectul vechi a fost îmbunătățit în sensul că prevedea să punem arcele, elementele de arce pe fundațiile vechi. Fundațiile vechi au fost înlocuite cu fundații noi, s-au realizat deja lucrarea principală, în sensul că au fost forați pilonii, acum se lucrează la radier, urmează ca aceștia să fie turnați. Constructorul ne spune că undeva la sfârșitul acestui an, mai precis sfârșitul lunii noiembrie, vom avea elementele de arce montate pe fundațiile vechi. Așadar, suntem convinși că nu august anul viitor va fi gata de circulat acest pod, pentru că așa este termenul legal și corect, că constructorul este interesat să finalizeze aceste categorii de lucrări mult mai repede. Și noi sperăm ca undeva în primăvara anului viitor să fie gata. Termenul contractual este de a fi finalizat, recepționat în august 2025. Așadar, mă bucur că ați dat curs invitației noastre, ați venit, ați văzut. Mă bucur că este și primarul de la Văila lângă noi. Proiectul a fost îmbunătățit și datorită faptului că alimentarea cu apă a localității Cincu se face printr-o subtraversare în proximitatea podului. Am înlocuit acea conductă, respectiv au fost realizate două astfel de rețele și în viitor nu vor mai fi probleme dacă se strică un traseu, putem să îl înlocuim cu celălalt traseu, pe de o parte, pe de altă parte un pod care urmează să fie finalizat și respectiv să aibă o durată de viață de 100 de ani. Sigur, și investiția este mai mare, am ajuns la o sumă de aproape 40 de milioane de lei, avem garanția că vom primi o mare parte din aceste sume de bani de la Ministerul Dezvoltării, la care am fost chiar în cursul acestei săptămâni și avem garanția că vom semna un act adițional pentru a ne fi alocată diferența de bani, contribuție proprie, totul se duce înspre 9 milioane de lei, pentru că au fost lucrările grele și costisitoare și respectiv s-au schimbat multe din ideile și din proiectul inițial. Așadar, ne aflăm în fața unei situații în care, efectiv, vă mărturisesc că sunt încântat, sunt mândru că vom finaliza acest obiectiv. Dacă suntem în Făgăraș,